Cel mai lung râu din România, în termen de lungime totală pe teritoriul țării, este Dunărea, cu 1075 de kilometri în România, deși este un fluviu, nu un râu propriu-zis. Dacă ne referim la râuri, cel mai lung este Oltul, aproximativ 706 kilometri, care curge exclusiv pe teritoriul României. Iată o detaliere. Dunărea este cel mai mare fluviu care traversează România, având o lungime totală de 1075 de kilometri pe teritoriul țării, dintre cei 2860 de kilometri totali.